Hei, salutărilor, eu sunt Astine și bine v-am găsit la un nou episod în care vorbim despre ceva care se întâmplă și acum, în acest moment. Acest fenomen care nu cred că poate fi oprit. Și nu e vorba despre fenomenul ăsta Despacito, ci este Balena Albastră. Internetul e plin cu așa ceva și nu știu dacă se va opri. S-au sinucis mulți oameni, mulți adolescenți, că oamenii n-ar fi prost să joace acest joc. Și da, din păcate da. Au murit cam peste 130 de adolescenți din Rusia, Luxemburg, Moldova. Nu știu, nu vă jucați asta. Ci că este un site rusesc. Jocul a fost făcut în 2013 de către un rus. Un site care, dacă intri acolo, îți faci un cont, așa, alea. Dacă vrei să intri, scrie acolo la care are pagina, care așa. Și când intri, trebuie să-i trimiți o poză nude cu tine. Jocul durează 50 de zile. Primele zile te pune să te tai, da? Și să te trezești la 4 dimineața și să te uiți la filme horror. Nu-i... Na. Ceva... Nu. Și dacă trebuie să-i trimiți poză cu provocările care le-ai făcut și dacă nu vrei să te mai joci așa, zici că nu mai vrei, postează poza aia nude cu tine acolo pe pagina aia de internet ce îi. No, nu fiți proști, mă, nu fiți proști. Faceți ca alții. Na. Se întâmplă. Și în concluzie, nu fă ceea ce fac oamenii, alți oameni, ce vezi pe internet, din astea, la televizor, și dacă chiar vrei să faci înainte, mai stai un pic, mai gândește-te dacă e bine, dacă e rău și așa. Eu am fost Nastini și ne vedem data viitoare. Pa!